Sunt sigură că în anul 2025 acest produs se va întâlni tot mai des în proiectele clienților noștri și nu doar. Merge vorba despre ușile glisante din sticlă securizată, care devin o adevărată operă de artă, dar, pe lângă aspectul atractiv, au și o sumedenie de funcții practice. Accesibilitate și utilizare inteligentă a spațiului. Oferă o modalitate ușoară de a intra și ieși în spațiu. De asemenea, sunt convenabile pentru zonele cu trafic intens. Siguranță și izolație. Fiind din sticlă securizată, este mult mai rezistentă la impact și spargere în comparație cu sticla obișnuită. Sticla securizată ajută la izolare termică și fonică, reducând din zgomot și pierderi de căldură. Flexibilitate și estetică. Pot fi utilizate în diferite situații, atât pentru separarea bucătăriei de living, cât pentru accesul spre garderobă sau hol. Datorită sistemului glisant, nu ocupă spațiu suplimentar pentru deschidere. Au un aspect elegant, lăsând să pătrundă lumina naturală, creând o senzație de spațiu deschis. Salvează acest video dacă preconizezi să faci o reparație în anul 2025.